Bun găsit la un nou webinar Trenches Romania. Invitatul nostru de astăzi este Daniel Bostan, responsabil comercial pentru Dantec Robotics în Italia și România. Daniel este partea echipei Dantec Robotics încă de la înființare, în anul 2019. Experiența și know-how-ul său însă datează încă din 2017, când a început să lucreze în domeniul de tehnologii no-dig. Dantec Robotics este o companie specializată în tehnologii și echipamente pentru industria de trenchless. Daniel, mulțumim foarte frumos pentru acceptarea invitației noastre. O primă întrebare, desigur, ar fi care este obiectivul companiei Dantec Robotics în cele două piețe? Da, mulțumesc, Maria, mulțumesc pentru invitație. Este foarte frumos și un pic emoționant să fiu invitat la această revistă pe care eu o citesc de ceva vreme. Proiectul Dantec Robotics pleacă din 2019. Am fost implicat încă de la început în acest proiect și naște această firmă ca un furnizor de echipamente, de tot ceea ce ține de echipamente în sectorul no-dig. Însă am plecat cu toții de la o ipoteză foarte, foarte simplă și aceea că care este rolul unui furnizor, unui intermediar și acela că poate să ofere informații, poate să ofere know-how clienților mai mult decât legat de echipamente. Pentru că astăzi oricine poate să cumpere orice în orice moment, atât timp cât știe exact ceea ce este necesar. În schimb, în mediul no-dig, tehnologiile sunt noi, sunt multe, iar noi avem experiența de a putea oferi soluții specifice pentru exigențe specifice. Și acest lucru ne face să fim foarte încrezători și foarte mândri de ceea ce am realizat până acum într-un timp foarte scurt, mai ales pe piața din Italia. Și am deschis foarte multe colaborări cu multe firme la nivel european, la nivel mondial, firme din Germania, din Austria, din Elveția, din Danemarca, Cehia, Spania, China și suntem astăzi pregătiți să oferim tot ceea ce ține legat de echipamente, dar mai ales know-how, mai ales informații de la care să se plece atunci când o firmă sau un potențial client se poate apropia către acest sector. Daniel, aș vrea să discutăm puțin despre tehnologiile CIPP, cămășuirea prin inversie, despre cămășuirea cu raze UV și cămășuirea prin pulverizare. Care ar fi avantajele și limitele fiecăreia? Da, aici vorbim în primul rând de cămășuirea prin inversie. Este probabil tehnologia de reabilitare cea mai folosită la nivel mondial, una din primele tehnologii pentru reabilitarea conductelor. Practic, se folosește un liner care este un tub compozit într-un format flexibil. Acest liner este impregnat cu o rășină epoxidică bicomponentă care face în așa fel încât să se întărească acest liner și să devină un tub în tub. Acest proces se face prin inversie. Acest liner este introdus într-un tambur, după care, cu ajutorul presiunii aerului, este împins în tubul care trebuie reparat și cu ajutorul rășinei, cu ajutorul amestecării celor două componente, se începe reacția chimică care duce la întărirea și la apariția tubului efectiv. În funcție de tipul de rășină, avem, haideți să spunem, timpul de polimerizare care poate fi la temperatură ambientă între 12-16 ore. Se poate folosi acest tip de tehnologie cu
ajutorul unei centrale care produce apă caldă sau vapor. În acest mod, rezultatul este mult mai rapid, polimerizarea se face între 30 de minute și 2 ore. Este cel mai folosit sistem, are avantajul că este și foarte accesibil la nivel de investiție și la nivel de costuri. Are avantajul că poate fi folosit în tuburi ce prezintă curbe de până la 90 de grade, are avantajul că este flexibil. Astăzi avem și linere noi cu tehnologie nouă din fibră de sticlă, ce permite expansiunea diametrului original de până la 50%. Asta înseamnă a avea o excursie mult mai mare a diametrelor în care putem lucra. Acesta legat de ce înseamnă inversie, de ce înseamnă reabilitarea CIPP. Pe partea, în schimb, de polimerizare UV sau cu ultraviolete, vorbim de o cu totul altă tehnologie. Acesta este rezultatul unei polimerizări UV. Acesta este un liner care, în esență, este produs în fabrică și vine tot într-un mod flexibil. Diferența este că rășina nu mai este impregnată la locul șantierului, ci este făcută direct din fabrică. Este în interiorul linerului și această rășină este activată datorită lămpilor cu ultraviolete. Este o tehnologie mult mai nouă, este o tehnologie ce permite urmărirea pas cu pas a toate procedurilor, în așa fel încât totul să poată fi documentat, astfel pentru a avea și o garanție mai mare asupra lucrărilor și o garanție asupra timpului în care acest tub poate fi folosit. Este vorba despre o investiție destul de importantă și este recomandată această tehnologie în tuburi fără curbe, în tuburi cu un diametru ce pleacă de la 300 de mm și poate ajunge până la 2000 de mm. Cea de-a treia opțiune este cămășuirea prin pulverizare. Este o tehnologie destul de nouă. Aceasta este făcută cu ajutorul unor mașini ce fac un mix de două componente epoxidice, îl fac în timp real și automat în interiorul tubului va pune acea rășină pe tubul de reparat, în așa fel încât să se creeze un tub în tub. Este foarte utilă în diametre mici, de mici importanță, în diametre, hai să spunem, între 50 și 150 de milimetri, folosită cu succes în conductele verticale, ce prezintă multe racorduri de tuburi mici, cum ar fi tubul de 40 de mm, cel de bucătărie sau cel de baie, în care intervenția unui robot de frezatură devine foarte dificilă. Folosirea unei tehnologii prin pulverizare presupune evitarea intervenției unui robot de frezatură pentru că nu acoperă acele racorduri. Acesta este un pic panorama cu sistemele de cămășuire. Regulă. Aș dori de asemenea să discutăm despre soluțiile de videoinspecție pe care le oferiți. Da, legat de videoinspecție avem foarte multe soluții. Din acest motiv avem aici o parte din soluțiile pe care noi le propunem și toate aceste tipuri de camere au o utilizare specifică. Putem să începem de la sistemele cele mai simple, cum ar fi sistemele de videoinspecție push rod sau sistemele de videoinspecție cu un cablu prin împingere. Okay? Sunt sisteme simple, sisteme care pot lucra în diametre
mici, de la 40 de mm până la 250 de mm. Sunt simple întrucât permit înregistrarea, eventual poze și pentru a vedea exact situația în care se prezintă tubul de verificat. După care avem sisteme tot push-rod, dar mai complexe, cu camere rotante, ceea ce permite inspecționarea unui tub la nivel detaliat, în așa fel încât să vedem defectele care pot apărea în tuburi, inspecția puțurilor sau a canalelor, deci inspecția în verticală, cu tot la fel cu telecamere, cu camere rotante și cu posibilitatea de a ajunge până la 150-200 de metri lungime. Aceleași sisteme de videoinspecție, vorbim și despre sistemele, haideți să le spunem, motorizate, da? Tractoarele de videoinspecție, cum poate fi acesta. Evident, pentru diametre importante, ce pleacă de la 150 de mm până la 2000 de mm, sisteme dotate de diferite accesorii, în așa fel încât să poată intra în tuburi diferite, sisteme dotate de software care pot face măsurări laser, în așa fel încât să se poată afla, de exemplu, diametrul intern al unui tub sau mărimea unei crăpături ce poate apărea într-un tub. Cu ajutorul acestor sisteme se poate face și harta conductelor. În multe zone nu există o hartă a conductelor și de foarte multe ori, cu ajutorul acestor sisteme dotate de antene GPS, reușim să creăm efectiv o hartă a acestor sisteme. Putem evolua apoi la sisteme mult mai complexe, cum ar fi un periscop, cu ajutorul căruia putem face videoinspecții în tuburi verticale unde nu putem intra, unde o persoană nu poate intra și cu potențialul de a avea un zoom foarte, foarte puternic, până la ajunge la ceea ce se numește top în acest sector și acest sistem este un sistem amfibiu. Asta înseamnă că el se poate mișca pe orice fel de teren, inclusiv nămol, mlaștină, apă. Este un sistem ultra-performant, întrucât este dotat și de un sonar care permite să aflăm efectiv ce se află sub apă, ce se află sub un nămol, în acele spații, haideți să le spunem, un pic ciudate, unde de obicei nu se poate intra cu un sistem robotizat sau cu o cameră prin împingere. Toate acestea pentru a expune, pentru a dovedi că avem toate soluțiile în așa fel încât să putem satisface orice nevoie pe care un client, un colaborator al nostru ar putea o avea. Compania IMS Robotics lucrează în domeniul acestor tehnologii moderne. Care sunt specializările acesteia? IMS Robotics este o companie germană care face parte din acționariatul Dantec Robotics, deci sunt partenerii noștri. Ei sunt producători de freze pneumatice. Acești roboți, cu ajutorul acestor roboți, reușim să intrăm în tuburi. Ei au fost creați pentru a completa serviciul de reabilitare. Atunci când facem o reabilitare, fie că vorbim despre inversie, cămășuire prin inversie sau cămășuire prin raze UV, avem problema de a redeschide racordurile. Aceste racorduri prezintă, haideți să spunem, punctul critic al reabilitării unei conducte, întrucât avem nevoie de un instrument în stare să taie, să facă o tăietură precisă la nivelul racordului. Pentru că acel racord să fie folosit într-un procentaj de 100%, cum a fost proiectat,
dar și o tăietură care poate fi greșită sau utilizarea unui robot care nu are capacitățile necesare pentru a tăia, poate strica toată munca de reabilitare a acelei conducte. Avem posibilitatea de a intra în tuburi de la diametrul de 70 de milimetri până la un diametru 1000. Astăzi nu le avem aici pe toate, avem doar două mașini, doi roboți. Cu ajutorul lor putem pregăti tubul pentru reabilitare. Deci are o dublă funcție utilizarea acestor roboți, aceea de a pregăti, de a curăța conducta în faze inițiale. Pot apărea foarte multe situații critice. În conducte se poate găsi ciment, se pot găsi bucăți de fier, se pot găsi, hai să spunem, multe lucruri care obstrucționează reabilitarea unei conducte. Putem intra cu ajutorul lor, putem înlătura tot ceea ce ține legat de o tăiere a anumitor, hai să spunem, obiecte în tuburi și avem posibilitatea de a oferi acești roboți pe piața din Italia în momentul de față și sub formă de închiriere. Cealaltă parte a firmei EMS Robotics este legată de sistemele ultraviolete, da? Tot ceea ce ține de partea de cămășuire prin raze ultraviolete. Ei produc toate mașinile în funcție de diametru, în funcție de necesități și, evident, noi, ca Dantec Robotics, oferim aceste produse și mai mult decât atât oferim și serviciul de asistență, oferim și serviciul de training și de cursuri de cum trebuie folosite. Care sunt soluțiile pentru reabilitarea punctuală și ce instrumente recomandați? Soluțiile pentru reparațiile punctuale sunt în mare parte 3. Vorbim despre cel mai simplu și cel mai folosit mod de reparație punctuală este folosirea packerului. Packerul nu este altceva decât un obturator pneumatic asupra căruia vine pusă această fibră de sticlă. Această fibră de sticlă este întâi impregnată cu rășină bicomponentă, după care se înfășoară în 3, 4 sau chiar 5 straturi și se împinge pe lungimea conductei până la locul în care trebuie făcută reparația, se umflă și se așteaptă până când rășina a făcut polimerizarea, a trecut timpul necesar polimerizării. Este cel mai simplu și cel mai economic sistem de reparație punctuală. Al doilea, care este un derivat al acestui tip de reparație, este sistemul Quick Lock de la Uhrich, Germania. Este un sistem, este un manșon cu o inimă de inox și cu o gumă, okay, cu un cauciuc care este folosit pe post de garnitură. Este dus cu ajutorul acestui packer până la locul de reparat, după care se umflă la presiuni de 2-4 bar, în așa fel încât să rămână pe poziție în locul de reparat. Al treilea sistem de reparație punctuală este reparația punctuală al racordurilor. Acesta este un sistem brevetat Boldan, Finlanda. Este vorba despre un sistem pentru racordurile, fie că vorbim de racorduri la 45 de grade sau 90 de grade. Este o reparație foarte simplă, se folosește rășină bicomponentă și este un sistem foarte accesibil și din punct de vedere al investiției inițiale. Ce alte avantaje oferiți clienților ca parte integrată a serviciilor Dantec Robotics? Pe lângă echipamente, am hotărât să ne concentrăm foarte mult pe, hai să spunem, 3 piloni
care din punctul nostru de vedere sunt fundamentali. Primul este asistența. Evident că atunci când vindem un echipament, legea oricărei țări, legea Uniunii Europene, ne obligă să oferim garanție. Pe lângă garanție, care este oferită nu doar de producător, dar și de Dantec Robotics, oferim și serviciul de asistență. Este un lucru foarte important, întrucât timpul necesar unei intervenții, haideți să dăm exemplu unei camere, este redus la minim. Deci acea cameră nu va ajunge la producător, nu va rămâne în asistență pentru 2-3 săptămâni, după care să fie trimisă înapoi. Noi facem reparațiile, avem tehnici care lucrează pentru noi și sunt formați de către producători pentru a putea face aceste reparații în timpul cel mai scurt. De foarte multe ori, pentru a veni în ajutorul clienților, pe lângă serviciul de asistență, oferim și serviciul de închiriere, sau mai degrabă oferim același sistem pe perioada asistenței, în așa fel încât clientul să poată să realizeze lucrarea pe care o realiza în momentul în care echipamentul nu a mai funcționat. Un alt lucru important, un alt avantaj pe care noi îl oferim este acela de a oferi roboții noștri de frezatură și chiar roboții de videoinspecție în închiriere. Este un serviciu pe care foarte puțin îl oferă. Noi îl oferim întrucât avem posibilitatea de a face acest lucru. Facem acest lucru în urma unui curs, unui training, în care explicăm cum se folosesc la nivel teoretic și la nivel practic, cum se folosesc acești roboți și dăm posibilitatea de a folosi acest robot și acelor companii care nu au în core business-ul lor, haideți să spunem, reabilitarea conductelor la nivel zilnic. Deci, achiziționarea unui astfel de robot ar fi foarte dificilă, întrucât presupune o investiție foarte mare pentru un serviciu pe care îl oferă destul de rar. Noi oferim această soluție și este un lucru foarte important, iar pe piața din Italia vedem cât de mult acest lucru a însemnat în cunoașterea acestor produse și în rezolvarea multor probleme. Al treilea lucru pe care îl facem este un proiect pe care noi l-am început în acest an și acela de a obține o certificare de la Bureau Veritas pentru a avea un certificat prin care să atestăm că cei care au participat la acel curs au toate cunoștințele tehnice și practice pentru a face acea lucrare, pentru a face acel tip de reabilitare și este un lucru foarte important pentru că noi credem foarte mult în formare, în training și alături de acest certificat vrem să introducem și cursuri practice pentru cei care vor să învețe cum se folosesc aceste tehnologii și pentru a-i apropia din ce în ce mai mult către aceste noi tehnologii. Daniel, îți mulțumesc frumos că ai acceptat invitația mea și că ne-ai explicat într-un mod atât de relevant tehnologiile și echipamentele pe care Dante Robotics le furnizează. Sperăm să ne revedem cât mai curând și să vedem cât mai multe produse Dantec Robotics în România și nu numai. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Sper să ne și vedem cât mai curând, așa cum aveam programat să ne vedem în iunie, însă, din păcate, acest an a hotărât să ne ofere niște, hai să spunem, niște obstacole în plus. Ce pot eu să zic este că vă urez tuturor, mai ales vouă de la Trenchless Magazine și a tuturor celor care ne urmăresc, să vă urez un Crăciun fericit, un an nou bun din partea echipei Dantec Robotics și din partea echipei EMS Robotics și să sperăm că ne vom vedea cât de curând și vrem să fim prezenți cât mai curând pe piața din România.